învățat de la niște colegi, mi-a plăcut și am zis să mă apuc de trucuri. Mi-am luat un pachet bicycle albastru, îmi place culoarea albastră și vă voi arăta întâi trucul și după aceea vă voi explica, că așa fac de fiecare dată. Voi alege aș de ori roșii, ori negri, pot oricare. Eu iau pe cei roșii și îi voi pune pe undeva pe aici, prin pachet, oriunde. Să zicem că îi pun aici, cu fața în jos. Uitați, cei doi ași îi voi pune aici. Uitați. Se văd? Ok. Pun restul pachetului, îl pun peste, cu fața în sus. Și îi voi spune partenerei mele să aleagă un număr. Să zicem, nici prea mare, adică sub 20, dar nici prea mic, adică peste 10. Te rog să spui un număr. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Îi voi spune să adune 1 cu 2, care dă 3, deci să se uite la cartea cu numărul 3. 1, 2, 3. Asta este cartea ei. Uitați să vedeți și cartea. O voi mai arăta așa ușor și o voi pune aici. Și restul pachetului așa. Pun pachetul așa, peste cel mare și fac grup de câte 2 cărți. Pot să fac până se termină pachetul sau când o să-mi zică ea stop. Stop. Să zicem, a zis aici stop, da? Pun restul pachetului peste. Așa. Și cărți, vedem că sunt doar cei 2 ași cu fața în sus și cartea dintre cei 2 ași este chiar cartea ta. Da. Stați. Cartea ei. Și acum să vă explic cum să faceți acest truc. Deci, luăm să amestecăm pachetul, să nu ziceți că așa. Îl voi da să-l amestece colega mea. Deci, îl voi amesteca, l-am amestecat. Îl mai amestec și eu puțin. L-am amestecat. Și acum alegem cei 2 ași. De data asta îi vom alege pe cei negri. 1, 2. Și cei 2 ași trebuie să stea cu fața în jos în poziția 10 și 11. Și când îi facem omului căruia îi facem trucul, îi spunem așa. Vom pune cei 2 ași în pachet, pe undeva prin pachet și în timpul ăsta numărăm 3, 3, 3 și îi spunem. Să zicem că îi punem aici. Deci cam așa vine. Luăm și facem așa. 3, 3 și 3. Și îi punem cu fața în jos. Uitați, cu fața în jos. Și punem restul de 9 cărți peste cei 2 ași. Întoarcem pachetul invers și spunem să spună un număr. De exemplu, spune un număr, te rog. 14. Și îi numărăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Și spunem să adune 1 cu 4, care dă 5. Să se uite la cartea numărul 5. 1, 2, 3, 4, 5. Deci asta este cartea lui. Ați văzut-o? Da. O punem peste cele 4 cărți și punem restul peste cartea lui. Și facem grupe de câte 2. Luăm una de sus, una de jos. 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 Și tot așa. Și după ce ați trecut de cei 2 ași, atunci îi spuneți să spună stop. Deci îi spune stop oriunde vrei. Să zicem că spune stop aici. Și am pus restul pachetului și așa. Pune pauză.
aranjăm pachetul, facem pachetul să vadă așa. Și vede cei doi ași și vede aici cartea lui. 4 de caro. De cine? Tată, nu? E unul la